Salut și bine te-am găsit la primul episod de pe acest canal. Acest canal va fi despre gaming și în episodul de astăzi vom face un review la canal, să spunem așa, și la acest joc pe nume Supermarket Simulator, nu, sau ceva de genul, cred că știți. Practic avem propriul nostru supermarket. Eu m-am mai jucat înainte și îmi place jocul, doar că aș vrea să dăm puțin mai încet. Perfect, bun. Uh, Oricum nu cred că vă interesează să auziți muzica jocului. Ok, deblocăm aici. Uh, ok, the first step is... Da, bun. Intrăm în builder mode și vom pune aici niște rafturi. Pardon. Ca clienții noștri să poată lua ce vrea ei. O să fac așa pentru firar. Perfect. Și aș mai vrea încă unul. Opa. Așa, bun. Acum ne mai trebuie un storage shelf, care acesta va fi la noi, aici, în cameră. Aici ne vom pune noi toate chestiile. Așa. Aș vrea să o pun două, doar că e destul de scump oricum. Oricum, și noi mai trebuie să punem un checkout, care sincer l-aș pune aici, pe partea, să vină așa din stânga. Doar că nu prea e bine pentru că consumă mult spațiu. Deci cred că o să ne punem aici. Pardon. Sunt obișnuit să apăs click să pun lucruri în jocuri. Ok, este important să-ți aduci aminte că odată ce ai luat, nu, acquire a product franchise, odată ce ai luat o franciză a produselor, clienții vor, clienții vor aștepta să ai toate produsele în magazin. Altfel, așa, nu știu ce. Ne-a găsit așa, click to product order. Acum ne vom duce să comandăm basic products. Și acum ne punem să cumpărăm o cutie din toate lucrurile. Cumpără și nouă ne vin lucrurile aici. Acum noi le punem aici, în, se spun, în supermarket, să spunem așa. Le punem pe raftul nostru de depozitare. Așa. Și da, cum am zis, în videoclipul de astăzi voi face un mic review al canalului. Acest canal va fi despre gaming și poate cu timpul chiar o să vreau să facem și live-uri cu jocuri. Uh, Doar ca să știți, jocul meu preferat este Scrap Mechanic, pentru că poți face absolut ce vrei în jocul ăla și pur și simplu îmi place mie. Um, Deși îmi plac și jocurile de grinding, cum ar fi... o să vă pun o listă pe ecran, dar tot o să vă zic. Black Myth Wukong, Elden Ring, ce mai e? God of War, Ghost of Tsushima, Horizon Forbidden West sau Zero Dawn, gen Horizon Zero Dawn. Și sunt multe jocuri de grinding care probabil voi le știți și eu nu le știu, dar îmi plac. What the fuck, ok. O să punem aici tot ce avem în cutii pentru că oricum nu prea o să avem hoți la început, pentru că în jocul ăsta sunt hoți care poate să-ți fure obiectele, gen produsele. Perfect. Și mai avem aici, cred că asta e ceva orez sau, nu, ăla e orez. Asta e ceva pan, pâine de-aia. Parzati, nu știu, nu mă pricep. Ok. Toate produsele sunt puse, le așa, cost price which mean go to major. Ok, deci trebuie să luăm un ăsta și să ne punem prețul nostru. Ok, deci sunt 1,49 pe market. Noi să le punem cu 2 dolari. M-am dus puțin peste. 2 dolari.
0,45 noi o să mergem cu 1,25 sau 1, nu, fix $1. Nu vreau mult. Sau $1 și 15. Sau, da, și 15. Ok, 2,50 o să fie, să zicem, 13,15. Nu vreau să scumpesc foarte mult totul. 1,35 o să-l facem 1,90. O apă 89, aici nu o să scumpesc mult, că până la urmă e apă. O să fie 1,35. Și orezul 2. Sau, da, 2. Perfect. O să lăsăm ăsta aici. Ok, drop empty box, nu știu ce, Very Thursday, în fiecare marți, dacă nu greșesc, marketul are o inflație și crește așa, produsele, nu știu ce. Poți să pui luminițe. Ok, putem să-i dăm drumul. Perfect, și acum vă invit la supermarketul meu, deși vreau să-i punem un nume. Să ducem aici la supermarket și o să vreau 5 name și o să fie Gaming Life. Cred că pot să pun și spațiu. Pot să selectăm și ok, nu? 5 name. Dacă cred că sigur auziți muzica de pe fundal, cel mai probabil o știți de pe Stumble Guys. O să vă las puțin să o ascultați. Da, desigur v-ați dat seama. Ok, și avem primii noștri. Ok. Deci deja avem și un client la casă. $4. Perfect. Nu vii? Nu vrei să vii la supermarketul meu? Tu, domnișoară, vrei? Ok. Foarte urât din partea voastră că nu vreți. Ok. Nu prea se vede că au luat ăștia. Ok. 7,50. Noi trebuie să dăm $2. $2, țaca, paca. 10, perfect. Ok, 2 ape, orez, 3 ape, what the fuck. 1, 2, 3. Țaca, paca, pac, pac. Gata, perfect. Ok. 14, 1, 2, 3, 4. Oricum, cred că înțelegeți ideea jocului, adică pot să spun, pardon, pot să spun că jocul este destul de repetitiv. Dar totuși e distractiv, pentru că trebuie să ai grijă și ce produse mai ai și câte mai ai aici, gen. Na, vă gândiți-vă că dacă cu cât joci mai mult, cu atât o să ai mai multe gen rafturi și cu atât o să ai mai multe de-astea produse și aici în camera asta o să ai gen un raft de ăsta, doar că o să ai 1, 2, 3, 4, 5 sau 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, cam vreo 12 rafturi. Și aici dacă mai încap 2, 14 rafturi, adică vă gândiți să ai 14 rafturi pentru toată marfa de la tine și o să vă arăt imediat. $5 nu contează dacă iau 5 cenți, dacă îți dau 5 cenți în plus, what the fuck, mă și încurc. Aici putem să ne extindem magazinul, nu noi avem decât partea asta, deci aici sunt rafturile. Aici este aia de chestia aia, așa, și aici este camera noastră, aici suntem noi și aici este asta unde punem noi marfa. Nu vă gândiți că noi putem să facem atât de multe? Gen sloturi sau nici nu știu cum să le spun. Oh, mă așteaptă clienții. Voi vă gândiți că, gen, cu timpul, nu o să fac o serie, adică nu o să ne jucăm doar acest joc, dar de ce să nu facem măcar unul sau chiar poate 2 episoade cu acest joc? Gen, da? Oricum, chiar o să vreau să facem o serie cu un joc de grinding și i-am dat 4. Cum iau înapoi? Frate, am dat $4. Așa, ok. O să vreau să facem o serie cu un joc de grinding. Sincer, aș vrea Ghost of Tsushima pentru că, sincer, n-am văzut gameplay la jocul ăla, nu m-am jucat jocul ăla, nu am văzut pe nimeni să joace. Am auzit multă lume că l-a terminat sau că se joacă, dar niciodată nu l-am terminat și eu sau măcar jucat vreodată. Așa că o să vreau să fac o serie cu voi, să ne jucăm și na.
Doar persoanele cool intră aici. Doar persoanele cool sunt permise. Ce scrie acolo? Nu pot. Is the terminal. You will be able to hack YouTube and Twitch to be your... ok, deci trebuie doar să faci episoade cu jocul ăsta și poți să intri aici și e elefantul ăsta aici. Și pisica asta. Prima dată când m-am jucat, credeți-mă că am crescut un porc. Gen de la mic. Era cute dacă era unul de la mic, dar nici măcar un porc nu era. 7,85. Da. Jocul ăsta e repetitiv, cum v-am zis. Știu că s-ar putea să dați să ieșiți, dar v-am zis că acest episod este decât un fel de review al canalului și o să vă spun gen ce o să facem pe acest canal și așa mai departe. O să vreau să fim ca o familie, o să vreau să, nu știu, să râdem, să glumim, să ne bucurăm unii de alții și așa mai departe. Și, na, adică puteți da, de exemplu, și dacă aveți glume despre mine sau așa, nu mă deranjează, dar totuși să nu fiți răutăcioși și așa mai departe. Și chiar aș vrea să recomandați jocuri în comentarii, ce să ne jucăm, gen ce jocuri vreți voi, pentru că nu o să mă joc doar ce jocuri vreau eu și dacă voi spuneți, băi, gaming, vreau să faci, nu știu, vreau să faci serie cu jocul ăla, așa, doar că eu să zic, nu știu, eu nu vreau. Nu o să zic treaba asta pentru că o să fac ce vreți voi, așa, și chiar dacă nu-mi place jocul sau chiar dacă nu l-am încercat înainte, o să mă joc și, evident, poate o să mi se schimbe părerea. Este sarea? Care-i sarea? Mă, asta-i sare? Sau asta-i sare? Asta-i sare. E 1 și 5. Ok, o facem $1, nu e problemă. Poftim, $1. Perfect. Dacă nu vrea clientul să o cumpere, aia e. Ok, nu vrea mai departe de atât să se ducă. 3 ape. Văd că apa se cumpără foarte mult. Ia de aici $1. 1, 2, 3, 4. Țaca, paca, pac. Perfect. Țaca, paca. Noul cuvânt de azi. Țaca, paca. Perfect. 3 ăștia. Și, cum am zis, o să vreau să facem serii și așa mai departe. Vreau cu timpul să facem live-uri. Și să, nu știu, poate să terminăm jocuri pe live-uri și așa mai departe. Acum, să vă zic sincer, poate unora vă place foarte mult Minecraft sau așa mai departe, pentru că știu că o să vreți să facem serii cu Minecraft sau așa mai departe. Îmi place Minecraft, dar cred că cu toții știm acel meme sau acea glumă cu faza de 2 săptămâni, 2 week phase. E plină, să spun așa, gen TikTok, adică dacă căutați Minecraft 2 weeks phase, e plin TikTok-ul, sunt foarte multe TikTok-uri cu așa ceva. Pentru că mulți jucători sau mulți copii care se joacă acest joc se joacă decât 2 săptămâni și apoi gata, gen se plictisesc. Și evident o să mi se întâmple și mie treaba asta și după aia voi fi oarecum obligat să mă joc pentru voi. Adică evident, v-am zis că o să fac serii și cu ce vreți voi, chiar dacă îmi place sau nu jocul. Dar nu vreau să, nu o să fiu obligat gen să fac serie cu jocul ăla sau așa mai departe. O să fac un episod pentru voi și apoi, na, vedem. Dacă mi s-a schimbat părerea despre joc, o să facem o serie, dacă nu îmi pare rău, chiar nu o să mă joc acel joc. Și na. Bă, dar chiar avem ceva clienți. Chiar e bine. Chiar îmi place muzica asta de pe fundal, nu știu de ce. Ok, sarea. Frate, $1! Ești o sărăcie dacă n-ai $1. Ok, o facem 0,85. Poftim. Reducere. La angajat. Nu vrea, nu, pur și simplu, nu vrea. Voi vă dați seama să, gen să aștepți la coadă și să vină casierița sau casierul să vină așa odată? Da, da frate, zi, bun, ok, bun. Ce avem aici? $4, perfect, bun. Ce aici? Așa, $7, ok, perfect. Țaca paca ding dong, care ca ding dong. Da, nu știu, uneori mă apucă
nebunelile mele. Vă rog să mă băgați în seamă. Dacă vă place acest episod, cred că cel mai probabil vă gândeați că o să zic să dați un like și un subscribe, deși nu vă oblig să nu dați. Dacă vreți și v-a plăcut videoclipul, dați, dacă nu, vă înțeleg. Dar dacă v-a plăcut acest episod și vreți să facem poate o mică serie cu acest joc, adică nu știu, să facem încă 2-3 episoade, să vedeți ce mai fac pe acest joc, îmi spuneți în comentarii sau, nu știu, să văd dacă avem câteva vizionări sau like-uri, o să mă joc, o să mai fac o mică serie și promit că o să încerc să fac rost de cât mai multe jocuri bune, să spun așa. Chiar acum o să fac rost de Ghost of Tsushima, pentru că îl instalez de pe Steam Unlocked, da, știu, nu este cel mai bun site, nu este și cea mai bună variantă, gen de a instala jocul, adică să-l instaleze pe un site, să zic așa, cu hack, dar din păcate n-am alte metode, adică este destul de scump jocul și momentan nu prea îmi permit să cumpăr jocul. Mai ales acum mi-am făcut un calculator recent de o lună sau o lună jumate, ceva de genul. Dacă vreți să știți specificațiile lui, chiar m-aș bucura. Dacă vreți, mă întrebați în comentarii, de gaming, ce specificații are calculatorul tău, PC-ul tău și o să vă spun și, da, 11:25. Dacă vă întrebați de ce îmi tremură așa din cursorul, în punctul ăla de mijloc, știți ce zic, este pentru că nu am un mouse, what the fuck, nu am un mousepad, m-am încurcat puțin, n-am un mousepad și de aceea am un birou care este cu fibră de carbon peste și nu știu de ce, dar știți că mouse-urile au acea chestie pe spate, lupă, nu știu ce e, e ca un fel de ochi, de vede. Sunt căștile mele care mi-au dat un sunet să-mi spună câtă baterie mai am. Nu știu dacă l-ați auzit, dar eu nu prea mai am baterie, așa că evident nu o să ne mai jucăm foarte mult. O să vreau totuși, nu știu, nu vreau să terminăm orezul. Vreau să zic, dacă terminăm orezul o să închid videoclipul, dar cel mai probabil o să mi se închidă căștile până atunci. Wow, frate, mergi mai ușor, mă sperii. Da, ok, n-are stres omul meu. El a venit la cumpărături să-și ia apă, orez și ce-o fi astea și gata. 0,65, țaca-paca, ding-dong. I-am dat cu 10 în plus, ei, nu mă deranjează. 4,85. Da, oricum, cred că v-am spus tot ce aveam de zis, adică dacă mai e ceva, o să mă duc aminte și o să vă zic repede. Da, bine că mi-am adus aminte de treaba asta, e chiar o chestie importantă. Scuzați dacă sunt foarte multe greșeli în acest videoclip, adică sunetul sau, nu știu, gen, sunetul jocului mă acoperă pe mine sau eu acopăr jocul prea mult, gen, eu când vorbesc mă au prea tare și acopăr jocul sau, mă scuzați dacă, nu știu, sunt plictisitor sau vorbesc mult prea mult sau nu vă place jocul, v-am promis că o să fac rost de jocuri mai bune și o să încerc să fac rost și de ce jocuri vreți voi. Dacă se poate, dacă nu, o să-mi cer scuze, evident, în următorul videoclip, din atunci, în ziua aceea când voi să-mi spuneți, să-mi cer scuze în următorul videoclip, după ce mi-a scris voi comentariul acela și înțelegeți voi. Ok, deși vreau să terminăm ziua, adică chiar aș vrea să o terminăm pentru că mai exact o oră jumate, care pentru noi este un minut jumate. 8 dolari. Bine, momentan pe ziua de astăzi o să fim pe minus pentru că am cumpărat toate chestiile astea și ne-am pus supermarketul la punct, să zic așa, bine, la punct. Am început supermarketul, am pus două rafturi, am pus ăsta aici pentru marfă și așa mai departe. Ok, rămânem fără orez. Mai avem exact un minut. Nu știu de ce, uneori îmi place să fac treaba asta. Zici că moonwalk. Ok, bine, cel mai probabil dacă videoclipul ăsta o să ajungă viral, cel mai probabil cineva o să facă un mic meme și o să pună muzica aia cu generalul Michael Jackson. Cred că o știți. Ok, bun, repede. Taca-paca, bun.
15 dolari? Dolari, what the fuck, 15 cenți. Hai, repede, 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 mai sunt 30 de secunde. Și o să închidem magazinul și n-aveți timp. Nu. Mă scuzați, domnișoara, am dat pe lângă. Ok. Perfect. Hai, repede, repede, repede. Și tu, hai. Ce ești tu? Hai, negrule. Nu sunt rasist. Ok, nu vreau să nu fac glume rasiste, nu sunt rasist. Promit. Doar că i-am zis negru pentru că nu vreau să fiu rău, dar e negru. Adică, totuși. Gata? Ok. Am terminat și ziua de azi la Gaming Life srl.com. Închidem magazinul, ia să vedem. Prima zi de muncă. 46 de clienți am avut. Franchise level, avem level 2. Suntem pe foarte mare minus, dar am făcut 245 de bănuți pe această zi. Asta am fost eu, Gaming Life. Sper că v-a plăcut videoclipul, de fapt primul videoclip de pe acest canal. Și nu uitați, dacă vreți să veniți la Gaming Life să vă cumpărați tot ce vreți. Îmi pare rău dacă nu mai este orez. Îmi pare rău dacă rămânem fără orez. Nu mai avem orez sau apă. Promit că o să fac stocul. Și o să ne revedem la următorul videoclip de pe acest canal. Așa că, vă salut!